Sportul reprezintă o formă de a arăta starea de spirit și starea fizică a unei națiuni. Eu sunt convins că sportivii noștri sunt în stare să arate rezultate frumoase, pe care noi le așteptăm cu toții și cu care ne mândrim. Eu sunt sigur că prima Olimpiadă se va petrece la un nivel bun, înalt, și dumneavoastră vă veți întoarce de acolo cu medalii de cea mai înaltă calitate. Aur, argint și bronz. Toată asistență deja a devenit o frumoasă tradiție, ca în ajunul oricărei ediții a Jocurilor Olimpice, să venim la dumneavoastră, domnule președinte, aici, ca să ne încurajați, ne dați un cuvânt de încurajare, de susținere. Acești tineri sunt cei mai buni sportivi ai noștri, sunt băieți care au demonstrat în faptele lor deja randament mondial. Eu sunt cu onoare, cinstit și să vă invitați multe ori. Câteva ori mai mult, nu de toți. Succes! Mi-au explicat atunci care sunt regulile în box. Și vă spun, poate am început singur să mă trăiesc, așteptăm înapoi cu succes. Să vă